De 3 luni, Vera se trezea cu gânduri că nu poate fi mai rău. Totuși, se înșela. Cu puțin timp în urmă, era fericită alături de frumosul ei, Eugen, când, dintr-o dată, totul s-a prăbușit într-o prăpastie. Probabil că s-ar fi recuperat de mult după despărțire, având în vedere că în viața Verei au fost pierderi și mai grave, dar faptul că ruptura a avut loc absolut brusc, fără niciun motiv vizibil, o descuraja, lăsându-i gândurile blocate în absența oricărei alte opțiuni. În singurătate, adesea se gândea la ce s-ar fi putut întâmpla cu iubitul ei. Întrebările doar generau altele noi, enigme pe care inima ei nu le înțelegea încă, asupra cărora mintea ei fierbea constant. Era cu Eugen de 2 ani, iar cu o zi înainte de despărțire, el construia planuri cu un entuziasm nemai văzut despre cum se vor muta împreună și, în sfârșit, vor începe o viață comună. Dacă cumva rămâi însărcinată, ne vom duce imediat la oficiul stării civile, îi spunea el cu încredere și atât de serios, încât Vera nu avea nici cea mai mică îndoială în cuvintele lui. Eugen îi plăcea să se plângă de soartă, că femeile care îi ieșeau în cale erau defect, așa cum spunea el, căci nu i-au dăruit copii, despre care visa atât de mult. Știi, îmi e atât de greu când, după întâlnirile cu prietenii, toți se duc acasă la soțiile și copiii lor, iar eu, ca un ultim nefericit, mă duc într-o casă goală, unde nimeni nu mă așteaptă, își vărsa adesea sufletul Eugen, privindu-i ochii triști, plini de empatie și compasiune. Pupilele lui ardeau, iar, privind în acea prăpastie nesfârșită, Vera se scufunda în anticiparea fericirii comune. Bărbatul îndrăgostit visa colorat la copii împreună, o casă confortabilă și chiar un câine, pe care, se pare, și-l dorea încă din copilărie, dar din cauza muncii în ture nu și-l putea permite. Vera asculta cu fervoare cuvintele lui. Sprijinindu-se pe ele, părea că se urcă pe o scară tot mai sus în propriul ei rai, pe care nu l-ar fi schimbat pentru nimic. Dar, din păcate, ca și cum un răufăcător invizibil i-ar fi pus un obstacol, ea a căzut din cer în cel mai mocilos nămol pe care și l-ar fi putut imagina și s-a afundat în el complet. Vera Tuidela stătea pe telefon, citind sfaturile psihologilor. Pentru o clipă, puterile îi reveneau pentru un salt înainte, dar, de îndată ce încerca să-și încordeze mușchii, mâinile îi cădeau din nou, iar o peliculă transparentă îi acoperea ochii, care nu voiau să mai vadă nimic în jur. Se mai întâmplase și înainte ca Eugen să dispară din viața Verei fără nicio explicație, justificându-se ulterior printr-o depresie profundă și alte lucruri vagi și neclare, în care Vera credea, deși nu înțelegea astfel de stări. Credea în el fără rezerve, pentru că dorea și adesea îi cerea fraze de genul: am avut o perioadă dificilă și nu am vrut să te încarc cu problemele mele, dar acum totul s-a terminat, suntem din nou împreună. În această perioadă, am realizat și mai mult cât de mult îmi ești dragă. Ești pentru mine ca un rază de lumină în regatul întunecat. Eugen putea să-i explice ore în șir despre sentimentele lui, inspirându-se din ochii ei gri, care aproape că nu clipeau, temându-se să nu piardă cea mai importantă adevăr din viață. Din păcate, Eugen vorbea cel mai adesea monoton, ca și cum le-ar fi cântat o melodie de leagăn fetiței sale, fără să se intereseze cum se simțea ea când el dispărea pur și simplu și nu răspundea la apeluri. În acele zile, Vera se simțea cea mai nefericită ființă vie de pe planetă. Să o salveze de moarte și să o liniștească puțin puteau doar cele 2 tricouri ale lui. Le îmbrățișa și le apăsa la față în momentele de despărțire, încercând să simtă măcar o fărâmă de căldură. Și, ajustând toate gândurile și receptorii la asta, fata devenea într-adevăr mai aproape de el, colorându-și și mai mult imaginația. Lucrurile puține ale lui Eugen îi înlocuiau prietenele, cu care Vera, în momentele de tristețe, nu putea nici măcar să vorbească. Treptat, toți cunoscuții ei au încetat să mai întrebe despre starea ei, adesea dând peste starea ei proastă, pe care încerca să o ascundă, dar fără succes. În aceste perioade, în timpul conversațiilor, îi apărea adesea un râs inadecvat, care înlocuia o evidentă iritabilitate, iar comunicarea cu oamenii a scăzut la minimum. Chiar și cei mai răbdători interlocutori simțeau un gust neplăcut după astfel de discuții, ceea ce, desigur, nu plăcea nimănui. Doar uneori era nevoită să comunice cu tânăra vecină, Svelana, care venea la ea pentru a colora cumva zilele ei rurale. Deși Svelana era cu 10 ani mai mare decât Vera, diferența de vârstă aproape că nu se simțea. Vera, de natură calmă, obișnuia să se lase influențată de ea și să facă cu entuziasm ceva în competiție cu Svelana. Dar acum nu mai rămăsese decât o depresie prelungită, din care nu era salvare. Svelana trăia în sat din lipsă de opțiuni. Părinții ei au trecut de pragul de 70 de ani ai unei vieți destul de fericite și acum semănau cu copii, pe care Svelana însă nu îi avea. Îngrijind părinții în vârstă, înțelegea că timpul ei propriu trece, dar nu putea proceda altfel, căci în afară de ei, Svelana nu avea pe nimeni. Lucrând la biblioteca școlii,
a început să simtă și mai mult pesimismul și, voind sau nu, a început să o viziteze pe Vera, în timp ce aceasta se ascundea în singurătate și plutea în amintirile ei, retrăind din nou și din nou momentele plăcute din viața ei, care fără Eugen nu avea niciun sens. Pe parcursul întregii sale vieți dificile, Vera a încercat să cucerească diverse vârfuri, să se perfecționeze și să muncească din greu pentru rezultate. O elevă model în viață, un exemplu de urmat, ea învăța orice știință ca pe nuci, dar în dragoste se simțea o adevărată elevă de nota 2. În ciuda tuturor acestor lucruri, Vera considera un astfel de dar al sorții, precum Eugen, pe deplin meritat. De ce nu? Un bărbat chipeș, ochii lui albaștri nu puteau lăsa indiferentă nicio femeie, de la cea mai tânără până la cea mai în vârstă. Privirile se opreau asupra lui, atât de la fetele foarte tinere, cât și de la doamnele mai în vârstă, care păreau să se trezească dintr-un somn lung, amintindu-și de ceva important. Eugen avea un gust excelent, iar hainele alese cu grijă păreau că se topeau pe corpul său bine conturat, subliniind calitățile sale, ca și cum ar fi fost tentante să descopere secrete ascunse, care erau ascunse de ochii curioșilor muritori. Eugen poseda un magnetism interior, care, împreună cu mașina sa scumpă de import, părea să comande femeilor să se așeze la coadă. Vera era îndrăgostită de fiecare fir de păr al lui, de fiecare detaliu al imaginii sale și chiar de numerele sale misterioase de înmatriculare, 3 opturi, pe care reușise să le obțină cu ajutorul farmecului său, dar despre asta, desigur, nu vorbea. Vera se raporta indiferent la invidia puținelor sale prietene, în adâncul sufletului, conștientizând că niciuna dintre ele nu ar putea să-i fie concurentă, nici în frumusețe, nici în inteligență, nici în titanica perseverență pe care o investea în atingerea oricărui obiectiv. În adâncul sufletului, Vera se ridica instantaneu la cer, de îndată ce cineva îi invidia, dar invidioșii, privind la starea ei în declin, deveneau din ce în ce mai puțini. Pentru fiecare minut de fericire, ea plătise deja cu prețul unor suferințe teribile, care îi chinuiau psihicul delicat și încrezător până la punctul în care începea să se îndoiască dacă acest Eugen a fost cu adevărat, sau poate că totul a fost doar un vis. Ah, cât de mult și-ar fi dorit Vera ca totul să fie un coșmar obișnuit, dar, din păcate, în memoria Verei se învârtea constant acea zi nefericită, care încă de dimineață se masca sub o aparență obișnuită. Iată-o, umplând cu dragoste ardei, așezându-i cu grijă în oală, gustând din supa aromată, și atunci a sunat telefonul. Nu veni la mine, îți voi explica totul mai târziu, a spus Eugen cu o voce uscată și a închis. Vera nu a putut crede ce a auzit timp de 1 minut. E o glumă? I-a venit în minte o idee absurdă, căci nu putea accepta nicio altă explicație. Vera s-a așezat la masă și, ridicând o foaie de hârtie de pe podea, pe care o scăpase din cauza surprizei, a început să o răsfoiască repede, ca și cum ar fi trecut cu degetele peste fiecare rând. Pe acea foaie, în mâinile Verei, cu 1 minut înainte, era scrisă o bucurie nesfârșită, un bilet în viața ei fericită, rezultatul unei ecografii cu confirmarea sarcinii de 14 săptămâni. Dar acum această fericire a fost acoperită de o durere, un sentiment mai familiar pentru Vera în ultima vreme. Revenind în simțiri, Vera a încercat să-l sune pe proaspătul tată al copilului, căruia cu 5 minute înainte voia să-i comunice această veste bună, dar totul s-a dovedit a fi în zadar. Eugen a adăugat-o din nou pe Vera în lista lui neagră, fără nicio posibilitate de a ajunge la el. Nu, nu se poate, a izbucnit Vera, lovind masa cu mâinile. A fotografiat rezultatul ecografiei cu telefonul și l-a trimis instantaneu. Era online. Cu speranța, a început să se uite la ecranul telefonului, așteptând o reacție. În cap îi apăreau bucăți din promisiunile și cuvintele lui, când, dintr-o dată, pe ecran a apărut mesajul „Hai să rezolvăm această problemă în alt mod”. Vera s-a înghețat și, cu buzele palide și fără viață, a rostit în ce alt mod. Nu ești fericit că sunt însărcinată? Privea pe fereastră, iar Vera a înțeles în sfârșit că Eugen nu o aude deloc și, șocată de reacția lui, a început să scrie. Eugen, ce ai? Sună-mă imediat. Nu sunt glume, sunt pe marginea prăpastiei. Dar Eugen a scris doar înapoi când pot. Voi veni și cu siguranță vom vorbi. După această frază promițătoare, Eugen a adăugat-o pe Vera în lista lui neagră și a dispărut misterios timp de 3 luni. Lumea din fața nefericitei fete s-a prăbușit complet. Vera lucra ca vrăjitoare, iar până la sarcină, tânăra femeie era mulțumită, dar totul s-a schimbat brusc. În trecut, îi plăcea munca fizică și nu o deranja deloc ziua de lucru de 12 ore. Acum mergea la muncă ca la muncă silnică. Oboseala constantă din cauza efortului fizic și stresul o epuizau atât de mult, încât Vera a început să piardă în greutate. Se părea că amână să se înregistreze la spital, iar când,
În cele din urmă, a decis să facă acest lucru. S-a dovedit că programările la doctor erau ocupate cu 2 săptămâni înainte. La oboseală s-au adăugat dureri de burtă, iar cu fiecare zi, Vera ajungea la concluzia că pur și simplu nu va putea duce acest copil singură. În trecut, trăia în oraș și avea suficiente opțiuni de muncă, dar aici, deși în suburbie, salariile erau mici. De la moartea părinților au trecut deja 6 luni, iar Vera, în acest timp, și-a renovat singură casa părintească, pe care ei i-au promis-o mereu în vorbe. Această renovare a costat-o mult și a fost nevoită să ia împrumuturi pentru a termina totul acasă. Vera nu dorea să rămână aici. În adâncul sufletului, îi era insuportabil să se despartă de acest loc pitorești, unde respira mai ușor și avea ce să-și amintească. Dar, din păcate, aveau mari probleme cu munca, și chiar și pentru munca grea, aici plăteau niște sume derizorii, în afară de locul unde lucra în acel moment. Acest imens depozit, unde Vera lucra acum, era destul de căutat, iar salariul era bun, așa că Vera la început s-a ținut bine, iar apoi s-a obișnuit. Era pregătită să se împace cu totul, doar să fie cât mai aproape de Eugen, iar gândul de a se muta din nou în oraș o făcea să se îngrozească. I se părea că, dacă ar pleca undeva, locul ei ar fi ocupat imediat de vreo altă fericită, iar asta nu putea suporta. Odată, trecând pe lângă un bloc de 5 etaje unde locuia Eugen, Vera a coborât din autobuz și, stând la stație, a început să se uite la feronierul cunoscut. În ele, lumina ardea suspect. Adesea călătorea acasă cu schimburi, doar pentru a pri feronierul lui, pentru a se convinge de ceva necunoscut. Casa lui se afla lângă o bifurcație a drumului care ducea în oraș, iar el glumea adesea că până în oraș este la o aruncătură de mână. În tot timpul absenței lui, Vera a crezut că Eugen a plecat la muncă și se află la sute de kilometri distanță, dar s-a dovedit că nu era așa. Învelindu-și gâtul cu o eșarfă pufoasă de frig, Vera a înghețat. Pe balconul iubitului ei a apărut o siluetă feminină în puloverul lui, cu care el o încălzea pe Vera nu cu mult timp în urmă. În acel pulover, ea a mers la muncă de câteva ori, iar el o îmbrățișa și o încălzea cu căldura lui. Dar acum, el flutura trădător peste o altă femeie, ca un steag gri și murdar al trădării. După câteva secunde, a apărut și proprietarul apartamentului. În ciuda frigului de toamnă, era gol pe jumătate și, fără rușine, apărea din când în când în fața nefericitei Vere cu toracele său dezgolit. Vera, înghețată, privea cum se flutură părul acestei persoane fără maniere, care se contorsiona ca un șarpe în brațele iubitului ei. Cu invidie, privind la fericirea ei pierdută, Vera stătea tăcut, fără să simtă nici frigul, nici zăpada cu ploaie, care deja îi acoperise obrazul stâng cu o crustă, ca o palmă înghețată, apucându-se și mușcând. Durerea Verei era atât de intensă, încât, dacă cineva ar fi stropit-o cu benzină și i-ar fi dat foc, nu ar fi observat și s-ar fi lăsat arsă cu supunere. Când în mâinile amantei s-a stins vârful unei țigări, cuplul a intrat repede în casă, mângâindu-se unul pe altul, chiar și pe drumul spre ușa îngustă. În cele din urmă, Vera s-a trezit. Și-a șters crusta de gheață de pe obraz și a sărit repede în următorul autobuz. De la căldura bruscă, obrazii ei s-au aprins. O durea și îi era rușine, fără să înțeleagă de ce. Și, în timp ce lămpile numărau în fereastra autobuzului cald stâlpii, Vera încerca să se liniștească, pentru a nu izbucni în lacrimi măcar până în momentul în care va păși pragul casei sale. Asta a fost suficient pentru Vera, dar nu și pentru mai mult. Să uite coșmarul pe care tocmai îl văzuse, cum nici nu se aștepta, a ajutat-o o altă durere. Această durere de tragere din interiorul abdomenului ei devenea din ce în ce mai puternică cu fiecare minut, iar, temându-se pentru copil, Vera a sunat la ambulanță. Nu vei rezista până dimineața, a auzit Vera la telefon ca răspuns la plângerile ei. Nu voi rezista. Am așteptat deja prea mult, a răspuns Vera cu lacrimi în ochi, iar după ce dispecerul a notat adresa, a început să-și adune lucrurile pentru spital. Și dracul cu el! A strigat ea în cele din urmă în gând. Acum, o furie inimaginabilă a cuprins-o, și dacă Eugen ar fi ieșit acum în cale, l-ar fi sfâșiat în bucăți. Totuși, el, ca întotdeauna, nu era acolo. Lângă ea era doar durerea și disperarea. Vera a adunat într-o pungă tot ce i-a venit în minte și a început să aștepte medicii cu nerăbdare. A trebuit să aștepte mult, și tot acest timp s-a învinovățit pentru că a tratat atât de iresponsabil sarcina. Ce idiotă sunt! Nu se cruța, fără să-și dea seama că, prin autocritica ei, doar agravează situația periculoasă și instabilă. Medicii au fost puțin surprinși, văzând în ochii pacientei o furie necontrolată. "Ești bine?" a spus o femeie în vârstă. "Dacă aș fi bine, nu v-aș fi chemat," a răspuns Vera cu îndrăzneală,
provocând inițial dezaprobarea în ochii personalului medical, dar, când s-a apucat de burtă, a început să se târască pe perete, ca o câine împușcată, medicii au alergat după tărgi. Pe tot parcursul drumului, Vera a fost însoțită de durerea de tragere. Ca o asistentă neinvitată, nu s-a despărțit de Vera niciun moment, alegând să stea lângă ea. În mașina veche a ambulanței era întuneric. Aceasta tremura pe roți, ca o căruță veche, pe care cineva a lăsat-o de pe o înălțime. Vera stătea singură, iar la fiecare denivelare, abdomenul ei se strângea ca o piatră, în timp ce asistentul și șoferul discutau în șoaptă despre o mică creștere a salariului lor și alte momente de lucru obișnuite. Doamne! S-a rugat Vera în gând, arătând complet diferită de ea însăși. Dacă s-ar fi văzut în oglindă, ar fi strigat cu siguranță de la ceea ce ar fi văzut. Părul ei nu foarte des, vopsit în nuanța nucului, cu șuvițe albe, era încălcit, ca o miriște într-un cuib de vrăbii, iar pielea a devenit dintr-o dată lăsată și uscată, ca o hârtie mototolită. Sub ochii Verei s-au format cearcăne întunecate, iar buzele au devenit incolore și lipsite de viață. Când ambulanța a ajuns la camera de urgență a spitalului rural, Vera a tresărit de un vânt rece puternic, care a pătruns prin ușa deschisă. Până atunci, simțea deja un puternic frison, pe care din cauza emoțiilor sale nu-l observase toată seara. S-a ridicat cu mare dificultate și s-a târât, apucându-se de șoferul nemulțumit. Bărbatul murmura ceva pentru el despre faptul că nu este plătit pentru asta, dar Vera nu-l asculta, abia reușind să-și miște picioarele. Asistenta, nemulțumită, a dus-o pe Vera înainte cu valizele, iar când au trecut pragul spitalului, a lăsat valizele pe podeaua murdară. Luați-o, a spus cu un zâmbet strâmbo rece, iar apoi a plecat după doctor. Ce noapte ne-ai dat? A răspuns nemulțumită doctorița din spatele ușii și, cu pași zgomotoși, s-a apropiat de pacientă. Ce s-a întâmplat? Ei bine, sunt toată atenție. Mă doare burta. Mă doare tare. Sunt însărcinată, a spus Vera cu frică în ochi, sperând la un rezultat favorabil, care urma să se evaporeze. Deci ești însărcinată? Și cât e termenul, dacă nu e un secret? A întrebat sarcastic o altă femeie în halat alb. A apărut de nicăieri în această cameră, iar Vera a clătinat din cap de uimire. 3 luni, aproximativ, a răspuns Vera, așezându-se pe canapea. Unde ești înregistrată? Nu am avut timp să mă înregistrez, a spus Vera cu vinovăție, privindu-și ochii în jos. Nu ai avut timp? Chiar, unde să te grăbești, când mai ai încă 6 luni, nu-i așa? A spus doctorița cu ironie și a ordonat să o conducă pe Vera în salon. Fără să reușească să înțeleagă ce se întâmplă, Vera s-a trezit în cabinetul de examinare, unde a fost condusă fără milă de asistentă. Vera a realizat ce se întâmplă abia dimineața, în salon. Nu înțelegea de ce o doare atât de tare corpul și ce s-a întâmplat cu ea. Nu avea puterea nici măcar să se ridice. Luptându-se cu amețelile puternice, s-a ridicat totuși și s-a târât desculță pe coridor. Unde? S-a auzit din spate vocea indignată a femeii de serviciu. Ce? Ai înnebunit? Du-te repede în pat. Nu înțeleg ce s-a întâmplat cu mine, a spus Vera cu o voce semibeată, fără să-și dea seama dacă a spus asta cu voce tare sau nu. Femeia de serviciu a dus-o pe Vera la pat și, așezând-o cu grijă, a promis că va merge după doctor. Acum va veni Valentina Stepanovna și îți va explica totul, a spus ea cu o voce calmă. Ai înțeles? A întrebat ea responsabil, asigurându-se că Vera a auzit-o și s-a grăbit să plece după doctor. Ce noapte ne-ai dat? A început doctorița, care părea severă, fără nicio introducere. Ce ai întârziat? Știi că ai fi putut să ai o infecție a sângelui? Ce? Nu înțeleg, a răspuns timid Vera, gâtul ei era complet uscat și era destul de incomod să vorbească. Valentina Stepanovna a suspinat lung și, așezându-se lângă Vera pe pat, a mângâiat-o cu grijă pe umărul ei rece cu palma ei fierbinte. Din păcate, copilul tău a murit. Dacă mai așteptai puțin, ai fi avut o infecție a sângelui, iar acolo. În general, bucură-te că ai rămas în viață. Cum a murit? Copilul a murit? Vera începea să înțeleagă ceea ce se temea și nu putea să-și imagineze nici în cele mai teribile coșmaruri. Nu se poate, a spus Vera, căci deja de 1000 de ori își imaginase în minte imaginea lui, datorită fanteziei ei bogate. Din păcate, se poate. Dar, așa cum ți-am spus deja, ar trebui să fii recunoscătoare că ești în viață, a spus Valentina Stepanovna, ridicându-se de pe pat. Acum ocupă-te, în sfârșit, de sănătatea ta. Acum ai o perioadă dificilă, iar dacă continui să o ignori, în cel mai bun caz vei rămâne infertilă.
Ai înțeles? S-a uitat strict la Vera, pregătindu-se să plece. Vera a răspuns doar cu lacrimi, apoi și-a îngropat fața în pernă. Iată, fetița mea, prețul neglijenței, a spus Valentina Stepanovna cu o ușurare și a ieșit, lăsând-o pe Vera singură. Cuvintele Valentinei Stepanovna au lovit-o pe Vera ca un ciocan și aici, în pereții nu foarte alți ai acestui spital uitat, nu avea unde să se ascundă de ea însăși. Prima și a doua zi de ședere acolo, Vera a refuzat să mănânce. Nu avea nu doar poftă de mâncare, ci și dorința de a trăi. Doctorul, văzând suferințele ei, s-a îndurat, ordonând să-i pună câteva perfuzii bune și i-a dat antidepresive, supraveghind personal administrarea lor. În a treia zi, Vera a început să-și revină, promițându-și ferm că nu se va mai lega niciodată de un bărbat nesigur și că îl va uita pe Eugen pentru totdeauna. Chiar a început să-l urască în tăcere, dar mereu se oprea, considerându-le nedemn de gândurile ei. În spital, nimeni nu a ținut-o mult timp pe Vera după o săptămână, după ce a dat toate analizele necesare, Vera își împacheta valiza înapoi. În sfârșit, a suspinat cu ușurare, imaginându-și dușul ei confortabil și baia fierbinte, la care, deocamdată, nu avea acces. Verei i s-a dat o direcție pentru un spital de zi, iar, ascultând toate recomandările doctorului, a chemat imediat un taxi pentru a merge acasă. Vera a realizat că cea mai mare fericire este, totuși, sănătatea, dar, din păcate, aceasta este întotdeauna subestimată. Când a ajuns cu taxiul acasă, Vera s-a speriat. În curtea casei părintești, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, stătea mașina neagră a lui Eugen. Vera și-a închis ochii și a clipește de mai multe ori. Da, era cu adevărat el. Tot ce credea Vera despre el în spital și voia să-i spună la întâlnire s-a evaporat instantaneu. În loc să-i exprime cu fermitate indignarea, Vera a izbucnit în lacrimi de supărare și neînțelegere, care tot timpul o ardeau și îi răneau inima deja rănită decisiv. Ștergând lacrimile, ea s-a îndreptat direct spre casă. Să se miște și mai repede nu-i permitea nenorocitul de valiză, pe care o ducea cu greu cu mâinile ei încă neputincioase. Acum chiar te voi expune. De data aceasta ai depășit toate limitele. Se purta cu un monolog, pregătindu-se să-și verse emoțiile asupra lui, dar ce surpriză a fost când, înainte de a păși pragul casei sale, a văzut-o pe sora ei, Xenia. Ce e asta? Nu înțeleg, a spus Vera cu voce tare, privindu-i deja burtica rotuneită surorii sale. Uite, ai venit, nu te-ai umplut de praf, a spus Xenia cu un zâmbet fals, terminând un castravete suculent. Spre deosebire de Vera, ea era pregătită pentru întâlnire, dar valiza ei a deranjat-o. Ce? Ai fost undeva? A întrebat ea, ca și cum ar fi fost o întrebare nesemnificativă. Vera părea că nu a auzit cuvintele surorii, căci privirea ei a fost atrasă de silueta cunoscută a lui Eugen, așezată pe canapeaua ei. Eugen doar zăcea și schimba nervos canalele. Când privirea pătrunzătoare a Verei a devenit atât de intensă încât lui a fost jenă, s-a așezat și, făcând o față modestă și drăguță, a reușit să scoată un bună. Vera a rămas cu gura căscată de uimire. Mișcându-și maxilarul dintr-o parte în alta, a privit din nou la soră, dar și la fostul ei iubit și, parcă cu o voce străină, a spus, ce se întâmplă aici? Xenia a zâmbit, mușcând dintr-un roșie, și a declarat cu mândrie, ce, ai orbit? Ce altceva ar putea să se întâmple? Sora ta e însărcinată, a venit cu soțul. Sau tu, ca de obicei, plutești în nori? Ah, da, o mică precizare, nu pentru tine, ci pentru mine, pentru moștenire, căci și aceasta este casa mea. Vera a simțit cum un fior rece îi străbate părul și, fără îndoială, părul s-a ridicat. A ieșit din stupoare și a intrat imediat în camera care, cu o zi înainte, credea că îi aparține doar ei. Acum Vera începea să bănuiască motivele absențelor frecvente ale bărbatului ei ideal, cândva, și frica de a trăi împreună. Poate că nu știa că eu sunt sora ei? A trecut o idee prin minte, dar a dispărut imediat. În această casă, el era un oaspete frecvent și pur și simplu nu putea să nu știe asta. Xenia nu a investit niciun ban în această casă, deși era cu 5 ani mai mare decât Vera, care a renovat-o din banii ei după ce a îngropat părinții în singurătate. Xenia nici măcar nu a apărut la înmormântare. Chiar și în timpul vieții părinților, ea a vorbit întotdeauna urât despre casa părintească, numind-o disprețuitor fie bârlog, fie cărămidă, fie magazie. Iar acum, se pare, s-a răzgândit. Punând valiza pe podea, Vera a ieșit hotărât din cameră. De ce ai venit? De 100 de ori ai spus tuturor rudelor că nu ai nevoie de această casă. Nici măcar nu ai venit la înmormântarea părinților, a strigat Vera, necontrolându-se.
A simțit cum fața îi arde de furie, dar nu știa cum să o stingă. De ce te-ai făcut mare? Eu, între noi fie vorba, sunt însărcinată. Ai înnebunit complet în colhozul tău? Dar poate că a înnebunit. Dar, așa cum ai spus, în colhozul tău. Ce vrei? A strigat Vera, cu o voce care nu era a ei din cauza furiei. Nu mai striga. Sunt la fel de moștenitoare ca și tine și am dreptul. Ce drept ai? A întrebat Vera, ajungând la limita răbdării. Chiar îți poți imagina cum e să îngroți singur mai întâi tatăl, apoi mama? Unde ai fost tot acest timp când nu puteam câștiga un colț de pâine pentru că nu puteam să o las pe mama singură, murind pe acest pat, unde ai lăsat lucrurile tale? Asta a fost și a trecut, deci nu am putut veni. Învață să lași lucrurile așa cum sunt, a spus Xenia, fără să-și încordeze mintea, privind patul din spatele ei. Nu voia să se uite în ochii surorii, iar această poziție incomodă era acum foarte convenabilă pentru ea. Nu-mi pot imagina ce trebuie să faci ca să nu vii să te despărți de părinți. Te-au ținut în lanțuri? Sau ai stat în închisoare? Să-ți fie rușine! Ești o adevărată rană, Vera. Xenia și-a schimbat vocea, adăugând note jucăușe de copil, pentru a transforma totul într-o glumă mai târziu. Dar Vera nu avea chef de distracție. Deci, vrei să împărțim moștenirea? Privea în jurul casei ei, spunând cu un ton deznădăjduit, atunci uită-te câți bani și efort am investit aici. Cum vom împărți? Xenia a aruncat o privire rapidă asupra schimbărilor semnificative din casă și a declarat: Cine te-a rugat să faci reparații aici? Dacă e ceva, trebuia să mă întrebi pe mine înainte și să aștepți acordul meu, iar eu nu ți-am dat acest acord, a spus Xenia cinic. Ea a simțit întotdeauna că are dreptate și nu a cedat niciodată surorii. Xenia avea un caracter destul de complicat și scandalos. Din cauza lui, în toată cariera ei, nu a rămas mai mult de 3 luni la niciun loc de muncă. Și nu din propria inițiativă a fost dată afară de câteva ori. Deci, trebuia să te întrebi și pentru a-ți îngropa părinții? Evident, dacă m-ai fi întrebat atunci despre înmormântare, probabil că aș fi venit, dar tu te-ai comportat ca o stăpână. Și mi-ai ordonat să vin în ton imperativ, iar eu sunt, până la urmă, sora mai mare. Ce prostie! Așa că prostie, nu s-a putut abține Vera bietii părinți. Dacă ai fi fost singura lor fiică, ar fi rămas neîngropați până acum. Ce legătură au părinții? Au murit. Trezește-te! Eu sunt aproape părinte, dacă e cazul, a spus Xenia, mângâindu-se pe burtă și îndreptându-se spre Eugen. Ce? Taci? Nu te aperi pentru iepurașul tău preferat. S-a adresat ea lui, strâmbându-și fața într-un zâmbet drăguț. El nu s-a amestecat niciodată în treburile altora. Cu o importanță deosebită, a spus el, suspectând nemulțumit că acum Xenia îl va implica și pe el. Și cât timp sunteți căsătoriți? A întrebat Vera, căci cu Eugen, după cum credea ea, avea o relație de mai bine de 1 an. De mult, a răspuns Xenia abrupt, apoi a adăugat, dar am decis să facem nunta abia acum, iar dacă nu încetezi să mă ataci, nu vei fi pe lista invitaților. Ce dezamăgire, a spus Vera râzând, aruncând o privire în ochii albaștri ai lui Eugen. De 1000 de ori s-a oprit în fața lor, ca în fața cosmosului, dar acum îi se păreau cele mai lipsiți de rușine ochi din lume. Acum înțelegi de ce am avut nevoie de moștenire? Se pare că da. A constatat Vera cu tristețe. A ocoi. Ce înseamnă a ocoi? Nu a ocoi, ci a face o nuntă. Părinții noștri ar fi fost doar fericiți. Sau crezi că ei acolo, în ceruri, sunt încântați că eu nu sunt căsătorită? Îmi amintesc. Tata nu a fost de acord cu asta. Deci, vrei să faci o nuntă? Am uitat complet. Știi să joci, la fel ca și soțul tău. Vera a spus cu jumătate de voce, dar Xenia a auzit-o. Nu l-amesteca pe Maria aici, a răspuns Xenia cu seriozitate, îmbrățișându-le pe soțul ei. A pus mâna lui pe burtă și, cu emoție, a spus, privind tavanul alb, recent vopsit. Vreau ca copilul nostru să se uite la fotografiile de nuntă și să înțeleagă că avem o familie adevărată. Dar Eugen doar și-a ridicat sprâncenele. Maria, de ce taci? S-a adresat ea lui Eugen, dar Vera a întrerupt-o. Această scenă îi se părea prea dezgustătoare. Și unde veți locui? Adevărata familie? La Maria? Sau unde va fi nevoie? Căci, din câte știu, în ciuda lipsei tale de obligații față de părinți, nu ai reușit să cumperi apartamentul visurilor tale. Și ce-ți pasă? Asta e doar treaba mea cu Maria. Și nu-l numi așa. Așa pot să-l numesc doar eu. Xenia s-a lăsat într-un zâmbet urât.
Și-a umplut buzele cu multă substanță, iar orice mimică de pe fața ei părea acum exagerată. Da, te rog, sincer, nu-mi pasă. Dar hai să clarificăm imediat. Acum mă voi așeza și voi număra câți bani am investit în reparații aici, iar jumătate din această sumă ar trebui să fie scăzută din partea ta. Nu-i așa? Acum Vera s-a aprins și ea să vândă casa și să plece departe de această rușine absurdă, până când sătenii nu au început să o arate cu degetul. Nu așa. Te cunosc. Știu ce vei număra acum, contabilă. Te-am rugat eu să repar ceva aici? Aici valoarea o are pământul, nu casa, care, așa cum era o bârlog, trebuie spus, a rămas. Atunci ce faci aici? Du-te și construiește ția ta. Verii era dureros să asculte insulta locului în care s-a născut, iar fiecare obiect din casă păstra povestea vremurilor trecute. Am nevoie de bani. Ce nu înțelegi? A răspuns Xenia, făcând o față obraznică. Clar, atunci va trebui să acționez prin instanță, a declarat Vera, așteptând o reacție de răspuns. Cearta, ciudat, a fost oprită de Eugen, care, brusc, s-a îndreptat spre ieșire. Unde te duci? Ochii Xeniei s-au făcut mari. Ea a perceput întotdeauna bolile ca pe o plecare a lui. Voi rezolvați fără mine, trebuie să schimb uleiul pe mașină, apoi mă voi duce acasă, adică la noi, a adăugat el, întâlnind privirea dezaprobatoare a Xeniei și făcând o față acră. A plecat. Vera a respirat ușor, căci în prezența lui era greu să gândească și să ia decizii serioase, de care depindea viața ei viitoare. Din tot ce se întâmpla cu un minut înainte, capul ei a început să se învârtă, iar picioarele i s-au făcut moi, tremurându-i genunchii. A intrat în cameră pentru a-și reveni, dar Xenia nu era mulțumită. Ce? Se pare că nu am terminat cu tine. Ei? Taci. Eu între timp voi pune casa la vânzare, a auzit Vera în spate, dar, cunoscând caracterul neobosit al surorii, a mers în tăcere în cameră. Când Vera s-a întins pe pat, picioarele ei s-au relaxat în sfârșit. Corpul Verei a devenit incredibil de greu, iar conștiința ei a căzut imediat într-o adâncime, urmând această greutate, adormind profund. Din cauza emoțiilor recente, care au căzut asupra ei ca un bulgăre de zăpadă, a început să aibă coșmaruri, care se succedau unul după altul. S-a trezit din cauza căldurii care s-a acumulat din cauza ușii închise în mica ei cameră. Și, fără să înțeleagă de ce a început să-i fie atât de greu să respire, Vera a auzit o voce necunoscută. Iată, sala! Uitați ce spațioasă! În toată casa s-a făcut o reparație cosmetică bună. Au rămas doar câteva detalii. Se auzea o voce neobișnuit de politicos și servil a Xeniei. Vera a vrut să se ridice, dar abia a reușit să se așeze pe pat, când ușa din dormitor s-a deschis, iar pe prag a apărut Xenia, cu o femeie necunoscută privind peste umărul ei. Da, o cameră mică, totuși, a spus necunoscuta și a adăugat. E cald aici. Vera a rămas cu gura căscată de uimire. Nu-i venea să creadă ochilor, dar, cu toate acestea, acea femeie era într-adevăr cumpărătoare. Ce? Ai înnebunit? Vrei să vinzi casa? A sărit Vera de pe pat, uitându-se la Xenia. Dar tu, ei bine, nu i-ai spus? A întrebat cumpărătoarea, rușinată. Nu, știe tot. Tocmai am vorbit despre asta astăzi. Xenia a explicat complet calm, ca și cum aceasta ar fi fost o adevărată adevăr. Suntem două moștenitoare. Doar că Vera. Ea tot timpul plutește în nori și, probabil, nu s-a trezit complet, a explicat Xenia și a zâmbit drăguț, cât a putut. Dar tu, măcar, intră în moștenire, moștenitoare. Mama a murit acum 5 luni. Nu înțeleg. Nu aveți documentele gata încă? Ați spus că. A spus cumpărătoarea, privindu-le pe Xenia în ochi, cu uimire. Se pare că nu am înțeles-o pe sora mea complet. Dar nu te îngrijora. Este o formalitate obișnuită. În plus, până se vor pregăti documentele, putem găsi și cumpărători. Nu-i așa? De ce să stăm pur și simplu? A spus Xenia, aruncând o privire în abis, dar cumpărătoarei nu i-a plăcut. Toate cele bune. Am pierdut doar timpul cu voi. Simt că va dura mult. Cumpărătoarea, supărată, a spus cu dispreț și a început să se îmbrace. O privea Vera cu o privire care o făcea să se simtă ca pe o hoată sau o altă criminală. Când ușa s-a închis în urma femeii, Xenia a explodat de furie. Întotdeauna strici tot. Eu am făcut deja jumătate din muncă, în timp ce tu dormeai. Ești în mintea ta? Poate că ar trebui să te declare nebună, a spus Vera, neputând să se abțină. Aceste cuvinte, dintr-un motiv oarecare, au avut un efect asupra Xeniei, iar ea,
Mușcându-și limba, a început să-și adune lucrurile pe care le împrăștiase deja prin casă. A realizat brusc că grăbește prea mult evenimentele și că, pentru a aranja totul cât mai repede, va trebui să negocieze cu sora ei, altfel totul s-ar putea întinde pe ani, iar Xenia voia să se căsătorească chiar acum. Și cât timp trebuie să aștept? A întrebat ea cu câteva pungi la prag, în care a aruncat mâncarea rămasă. Mâine vom merge la notar, iar acum fă-mi o favoare, du-te unde ai de gând, a spus Vera, ținându-și emoțiile în frâu. Când Xenia s-a întors cu spatele, cu cele 2 pungi, și a început să-l sune pe Eugen să vină să o ia, Vera a simțit dintr-o dată milă. A vrut să-i spună că el este doar un câine și că nu merită să se căsătorească cu el. Dar în acel moment Xenia a ieșit, iar Vera s-a răcit de acest impuls, înțelegând că Xenia nu va înțelege totul așa cum a fost în realitate. Nu a reușit să respire bine după plecarea surorii neașteptate, când în casă a intrat Svelana. „Ce e asta? Al tău? Unde ai plecat cu Xenia? Credeam că v-ați hotărât să mergeți undeva. Mă gândeam să vin mai târziu.” Svelana continua să spună tot felul de lucruri, dar, apropiindu-se de vecină, a rămas uimită. Ce-i cu tine? Ești beată sau ce?” Vera avea un aspect, ca să spunem așa, nesănătos. La aceste întrebări, Vera nu ar fi putut răspunde nici măcar ei însăși. În gâtul ei părea că se formase un nod, iar, punându-și capul pe masă, unde stătea, a început să plângă în hohote. „Doamne, ce s-a întâmplat?” a întrebat Svelana, simțindu-se inexplicabil vinovată. Vera și-a oprit plânsul întrerupt, iar apoi, fără să-și dea seama, i-a spus vecinei totul. La început, Svelana nu înțelegea jumătate din ceea ce spunea Vera, dar când discursul ei a devenit în sfârșit clar, Svelana a înțeles totul. „Wow! Ce proastă e! Iar el e bun!” a completat ea povestea ei cu replici populare. „Dar nu spune nimănui, te rog. Nu vreau să mai trăiesc”, a încheiat, în sfârșit, povestea Vera Atun. „Da, eu aș fi dat-o afară pe ea împreună cu el și aș fi chemat poliția, ca să nu mai vină aici. A apărut moștenitoarea. Dar eu nu știu că tu ai avut grijă de părinți și ai întreținut casa?” s-a indignat Svelana, imaginându-și că cineva dintre proprii ei rude ar veni și ar revendica drepturile asupra casei ei. Conform legii, ea este la fel de moștenitoare ca și mine. Părinții nu au lăsat nicio testament. Și nici nu ne-a trecut prin cap că ei ar avea nevoie de această casă. „Mâine mergem la notar”, a spus Vera cu umilință. „Atunci du-te și spune-i totul. Despre faptul că această vânzătoare a consumat doar sângele părinților, iar când a crescut, a zburat ca o flutură și urma ei s-a pierdut.” Svelana s-a indignat la maximum. „Cui îi pasă să mă asculte? Cum cui? Dacă va trebui să împărțim casa, măcar să o împartă cinstit. Voi confirma totul, dacă va fi nevoie.” „Îți mulțumesc. Ești o persoană bună, dar cred că e totul în zadar. Nu te descuraja prea devreme, vei avea timp”, a încercat să o încurajeze Svelana, stând cu Vera mai bine de 2 ore, dar și ea avea grijile ei. După ce s-a descărcat, Vera s-a simțit mai bine. În capul ei, după această conversație, părea că fiecare problemă și-a ocupat locul pe raft și aștepta liniștită să fie rezolvată. „Totul, e timpul să pun capăt acestui haos”, a decis Vera, dar nu avea putere și, închizând ușa cu cheia, a adormit. Toată noaptea Vera a dormit ca un nou născut, dar la 5:30 dimineața s-a auzit o bătaie în ușă. Vera nu a auzit imediat, dar după aceea au urmat și apeluri telefonice. Trezindu-se, a realizat că era Eugen, care suna și bătea în ușă. „Ce? Ai înnebunit? De ce ai venit? Ce vrei?” a sunat vocea Verei cu iritare și durere. „Deschide, trebuie să vorbim.” „Chiar așa? Ai întârziat. Deschide. Oricum trebuie să ne explicăm. Sau preferi să faci în continuare că nu ne cunoaștem?” „Dar noi chiar nu ne cunoaștem.” „Dar oare știam eu că ești un laș?” „Oprește-te. Vera, trebuie să sparg fereastra? Acum sun la poliție.” „Pleacă de aici”, a strigat Vera cu toată puterea, apoi a adăugat, „și îi voi suna soției tale. Să știe adevărul, pentru cine s-a gândit să se căsătorească.” Vera s-a speriat serios. Nu și-ar fi putut imagina vreodată că va trebui să se teamă de el. „Ei bine, și ce? Credeam că mă iubești cu adevărat. Iar tu?” „Am iubit, dar totul e în trecut. Te-am dezamăgit când am pierdut copilul din cauza ta. Când a murit în mine, nici nu am observat. Din cauza suferințelor mele din cauza ta. Ce idiot am fost. Mă disprețuiesc pe mine însămi. Pleacă!”
Și nu mai apărea în față. Fii fericit cu Xenia, sunteți făcuți unul pentru celălalt. Vera striga și nu se putea opri. Nu înțelegi. Ca și cum în neputință, Eugen a bătut cu pumnii în ușă. Deschide. De ce te temi? Aștept să te privească vecinii pe fereastră. Mie nu-mi pasă, dar ții. Hai să vorbim repede și plec. Dacă vrei, pentru totdeauna. Am venit de atâtea ori la tine. De ce te temi? Vera s-a simțit jenată în fața vecinilor, iar în adâncul sufletului ei, și a voia să audă de la el o explicație pentru tot ce se întâmplă, pentru că comportamentul lui nu se încadra în mintea ei. Vera a deschis ușa, iar Eugen a intrat cu un pas greu. Ce? Ești beat? S-a mirat Vera, căci mașina lui stătea în fața casei. Am băut puțin. Mă doare capul. Încă ce? Și cum ai lăsat-o pe soția ta? Știind-o pe Xenia, pot spune că nu-i va plăcea. Ah, da, nu e prima dată când e singură, știu din experiența proprie. Oprește-te cu ironia. Xenia nu se trezește la o oră ca asta. Și ce? Acum doarme la tine acasă, pe acel pat pe care am dormit eu cu tine? Eugen tăcea și privea cum creierul Verei fierbe de indignare. Înțelegi că ești un pervers bolnav. Din ochii Verei curgeau lacrimi, dar Eugen se comporta de parcă ea plângea nu din cauza lui. Te iubesc. Iartă-mă. A căzut în genunchi și, ca și cum lanțuri de fier i-ar fi legat picioarele, a îmbrățișat-o. Cum îndrăznești? După tot ce a fost între noi, îndepărtează-ți mâinile murdare. A strigat Vera, dar și picioarele i s-au slăbit, iar ea a căzut pe pat. În Eugen părea că s-a instalat o fiară necunoscută și el a început să o sărute frenetic pe corpul ei slab și epuizat. Te iubesc, murmura el între săruturi, provocând groază în Vera, care din frică nu se putea mișca. Niciodată nu-l văzuse așa. Dintr-o dată, ușa s-a deschis, iar pe prag a apărut Svelana. Aștepta orice, dar nu se aștepta să vadă o astfel de scenă. Îmi pare rău, a spus ea, spunând primul lucru care i-a venit în minte la vederea Verei semideschise și a lui Eugen, care stătea deasupra ei. Svelana a ieșit cu ochii mari și a alergat acasă, șocată de ceea ce se întâmpla. Idiot, a strigat Vera, ca și cum s-ar fi trezit din șoc, și, împingându-le pe el pe podea, s-a ridicat de pe pat. Pleacă! Eugen s-a ridicat încet de pe podea și, ștergându-se, s-a așezat la masă. Te iubesc cu adevărat. Pur și simplu nu înțelegi. Vera a râs isteric auzind aceste cuvinte. Nu râde! A strigat el amenințător și a lovit cu putere masa. Vera a înghețat din nou de frică. A încercat să se retragă spre ușă, dar el a ordonat amenințător: așează-te. Frica că acest monstru, care trăia acum în omul pe care l-a adorat cândva, o va ajunge din urmă a făcut-o pe Vera să se supună. Și să fugă pe stradă în cămașă s-a dovedit a fi o acțiune rușinoasă și jenantă. A tăcut și s-a așezat, pregătită să asculte orice aberație din partea lui, doar ca să se calmeze și să plece. În copilărie am avut 2 prietene, și ele erau surori. Am petrecut foarte mult timp împreună. Eram mai mare decât ele și întotdeauna am alegeam singur jocurile în care vom juca. Ele mă aduceau din casă diferite dulciuri, iar fiecare dintre ele se străduia să mă aducă cele mai mari. Eram mici, dar ele mă iubeau, și mi-a plăcut asta. Părinții mei erau alcoolici și nu știam prea multe despre dragoste. M-am descurcat cum am putut, nu le păsa de mine. Așa că, atunci când aceste fetițe se certau între ele din cauza mea, mi-a plăcut. Atunci simțeam că mă iubesc, iar când l-am cunoscut pe Xenia, în prima noapte am văzut pe noptiera din hol fotografia voastră din copilărie. Ea a glumit și mi-a propus să ghicesc unde e ea în fotografie. Desigur, am ghicit imediat. Semănați atât de mult cu prietenele mele din copilărie. Iar când am auzit că te cheamă Vera, m-am făcut roșu. Una dintre prietenele mele se numea exact așa, și am realizat că este un semn de sus. Am fost copăleșit de amintirile din copilărie și am vrut din nou să simt aceleași emoții ca în copilărie. Am vrut atât de mult să te cunosc. Și după o săptămână știam unde locuiești, iar mai departe. Îmi amintesc și acum prima noastră întâlnire. Și ochii tăi uimiți când te-am acoperit cu umbrela în acea seară ploioasă, iar tu, rușinându-te, ți-ai spus numele. Încă îmi tremură inima la amintirea acelei seri. Cu tine mi-a fost chiar mai ușor, căci tu locuiai aici, iar Xenia trebuia să călătorească mereu. Când eram cu ea, mă gândeam mereu la tine, dar de îndată ce petreceam o zi sau 2 cu tine, o forță necunoscută mă aducea înapoi la Xenia. Am fost aproape fericit timp de mai bine de 2 ani, trăind în anticiparea întâlnirii voastre.
De multe ori mi-am imaginat cum vă veți certa din cauza mea și veți lupta pentru mine. Nu știu ce m-a apucat. M-am temut să-ți mărturisesc, m-am temut că nu mă vei înțelege și mă vei considera nebun, dar așa este. M-am întâlnit cu voi, cu amândouă, și mi-am imaginat ce va ieși din asta în cele din urmă. Totul mergea ca pe roate, iar apoi această sarcină, una după alta. Nu sunt pregătit să devin tată, cu atât mai puțin să am 2 copii deodată și, în general, totul a mers prea departe. Dacă sunt sincer, când Xenia mi-a spus despre sarcină, m-am speriat, dar pentru a clarifica situația, am decis totuși să rămân cu ea pentru o vreme. Iar când mi-ai spus același lucru după 2 luni, nu aveam idee ce să fac. Dar vreau să știi. Te iubesc, de fapt, mai mult decât pe Xenia, crede-mă. Nu am iubit-o niciodată, dar aveam nevoie ca ea să mă iubească. Era absolut necesar. Și tu? Eugen a tăcut, iar Vera se temea să răspundă, deoarece a înțeles că el este un om nebun și a glumi cu el era periculos pentru viață. Mă ierți? Pot să-i spun totul Xeniei și, în cele din urmă, voi rămâne cu tine. Nu te vei împăca niciodată cu ea și din asta voi simți dragostea care va veni de la voi amândouă. Nu pot renunța la copil, mai ales că este nepotul tău și tu îl vei putea iubi și tu. Îți voi spune mai mult, eu însumi nu voi putea iubi acest copil dacă tu nu-l vei iubi. Înțelegi, Eugen? Vera a început să încerce să vorbească cu o voce calmă, reprimându-și frica. S-a întâmplat că din cauza evenimentelor recente, m-am dezamăgit de tine. Dacă mi-ai fi spus totul mai devreme, probabil că aș fi putut să te înțeleg. Dar asta nu s-a întâmplat. Dar acum ai înțeles totul. Atunci care este diferența? Eugen s-a agitat, sperând să îndrept situația. Din păcate, nu. Dar, Xenia, sunt sigură că ea te va iubi pentru amândoi. Și când vei avea un copil, nu va trebui să te îndoiești de dragostea lui pentru tine. Ai crescut deja, Eugen. Dar copilul trebuie să fie sigur că este iubit, nu de niște fetițe de pe stradă, ci de tată și mamă. Dar voiam să-i spun ceva lui Eugen, dar până atunci el deja începea să se trezească, iar în sufletul său întunecat începeau să apară mici raze de rușine. Când era treaz, înțelegea că comportamentul său nu poate plăcea nimănui. Totuși, nu putea rezista tentației de a duce o viață dublă, cerută de natura sa duală. Suflând greu, s-a îndreptat spre ieșire, conștient că spectacolul pe care l-a jucat timp de mai bine de 2 ani se apropie de sfârșit. Să rămână această conversație între noi, a spus el în cele din urmă. Când motorul mașinii lui a răsunat, Vera s-a făcut cruce. Pur și simplu nu putea să creadă că a scăpat de acest nebun. Ce neplăcut este acum față de Svelana. Ce va crede despre mine? Sentimentul de rușine a început să-i ardă inima. Vera și-a spălat fața, arzând de rușine, și a început să sune la vecina ei, care dintr-o mare curiozitate a răspuns rapid la telefon. Am venit la tine la o oră nepotrivită, dar tu, chiar ai înnebunit? A scăpat de pe buzele vecinei. Nu este ceea ce crezi. M-a aruncat pe pat. Îți sunt recunoscătoare că ai venit atât de devreme, pentru că dacă nu erai tu, cum ai ghicit să vii? Slavă Domnului că ai venit! Este o adevărată minune. Ce minune! Am chemat ambulanța pentru tată, am ieșit afară să-l întâmpin, am înghețat, iar acum văd mașina lui și lumina aprinsă la voi. După ce mi-ai spus ieri, mi s-a părut ciudat totul. M-am gândit să intru. Și acum așa ceva. Din cauza voastră, aproape că am avut nevoie de ambulanță, iar să mă uit la televizor cu astfel de vecini nu este interesant. Verei a fost necesar să-i spună vecinei adevărul, de care a fost îngrozită. Desigur, el este nebun, nu există nicio îndoială. Și ce fel de tată poate fi el? Nu trebuie să lăsăm astfel de perverși aproape de copii. Și sora ta este nebună. Când va înțelege asta, va fi deja prea târziu. Cine știe ce alte fantezii are în cap? Trebuie să-i spui totul surorii tale. Nu mai este vorba despre voi, ci despre copil. Svelana a intrat în furie, iar Vera, uitându-se la ea, a înțeles că are dreptate. Totul este așa. Dar cum să-i explic asta? Lucruri simple nu ajung la ea. Explică cum vrei. Nu crezi că după 2 ani nu ai înțeles că el este un psihopat? Vera doar a dat din cap, semn că nu a bănuit nimic înainte. A început să-i fie groază de sufletul ei că nu a observat nimic în jur, când s-a cufundat complet în aceste relații nesănătoase. În memorie au început să apară diferite semnale la care Vera a închis ochii cu ușurință, iar pe piele i-au alergat fiorii. Bine, voi încerca. Trebuie să mă pregătesc pentru notar. Sper doar să nu vină el acolo, a spus Vera cu dispreț.
Pregătește-te, pregătește-te. Trebuie să-ți deschizi ochii, altfel te vei blestema toată viața, chiar dacă nu merită. Vera a suspinat greu, anticipând o conversație foarte neplăcută. A vrut mai mult ca niciodată să pună capăt totului și să plece, unde văd cu ochii. Întâlnirea cu notarul a fost tensionată. Xenia nu putea înțelege că ea doar completează acte, dar nu decide cine ce parte din moștenire primește. Așa, a exclamat notarul, știind prețul timpului său, cred că ar fi trebuit să mergeți la instanță înainte de a veni aici. Sau măcar să consultați un avocat care să știe măcar câte ceva. Din câte știu, dacă moștenitorul nu a lăsat un testament, atunci toată proprietatea se împarte în părți egale. Din păcate pentru voi, s-a adresat ea Verei, reparația efectuată de unul dintre moștenitori nu îi privează pe ceilalți de dreptul la moștenire. Așa că în acest caz, pot doar să vă compătimesc. Dar sora dumneavoastră, din păcate, are dreptate. Sigur aveți dreptul să mergeți în instanță și să solicitați de la ea jumătate din cheltuielile pe care le-ați făcut, dar va dura timp. Fără litigii, deja în aproximativ o lună veți putea obține noi acte de proprietate. Surorile s-au privit. Sunt dispusă să-i compensez o parte din cheltuieri și fără instanță, a spus Xenia. Sunt deja de acord cu tot, doar să uit de tot asta, a răspuns Vera, iar surorile au ieșit afară. Încă o lună. Apoi va trebui să căutăm și un cumpărător. Ce este asta? A murmurat Xenia, încercând să scoată telefonul din geantă. Xenia, chiar îl iubești? A întrebat Vera cu o voce bâlândă. Pe Maria? Desigur, îl iubesc. Cum să nu-l iubești? Dar pentru ce îl iubești? Ce vrei să spui? Pentru ce? Trebuie neapărat să iubești pentru ceva? Îmi pare rău că nu știi încă că iubirea nu este pentru ceva, ci pur și simplu. De ce mă întrebi tot timpul? Ce-ți pasă de noi? Xenia a avut o privire neagră și a început să semene cu un câine căruia îi se ia osul. Am fost cu Eugen timp de 2 ani. Ne-am despărțit acum mai puțin de o lună. Ce? Glumești acum, nu? Nu ai putut să te gândești la altceva? Te-ai îndrăgostit de soțul meu? Ești o ticăloasă. Vera, mai întâi ai vrut să mă privezi de moștenire, iar acum și de soț? Nu-mi trebuie soțul tău, nici măcar gratis. Nu auzi ce spun, proastă? Și abia acum am înțeles. De ce te-ai uitat la el așa când am venit la tine? Ah, tu ticăloasă! Vera nu se aștepta ca Xenia să-i apuce părul. Nu-i rămânea decât să-și închidă fața cu mâinile de ghearele surorii, care o lovea cu generozitate. Lasă-mă, proastă, ești însărcinată! A strigat Vera cu voce tare, dar Xenia continua să atace. A continuat să-și țină sora într-o poziție îngenunchiată, în ciuda strigătelor trecătorilor, și îi dădea lovituri una după alta. În cele din urmă, Verei i-a reușit să scape din mâinile ei strânse, cu ajutorul unui trecător care a reușit cu greu să o îndepărteze pe Xenia. Te voi sfâșia, ticăloasă, continua Xenia să amenințe, ignorând mulțimea și notarul, care a ieșit și el să vadă acest spectacol. Chem securitatea să se ocupe ei de voi, a declarat notarul, sunând la un număr de telefon. Și cum nu le este rușine, surorile se bat din cauza moștenirii. Mulțimea a început să discute despre acest subiect dureros pentru fiecare și s-a dispersat treptat. Iar Vera și Xenia au început să se calmeze, respirând greu. Cu colțul ochiului, Vera a văzut mașina cunoscută a lui Eugen și a rămas fără cuvinte. El stătea pe scaunul din față, cu o față fericită și strălucitoare, observându-le lupta. Doamne, în ce coșmar m-am băgat, a spus Vera cu voce tare. Încă nu-ți poți imagina cu cine te-ai asociat. Dacă te mai apropii de soțul meu, te voi omor, a șoptit Xenia cu o față distorsionată de ură. Eugen a claxonat vesel, arătându-se surprins, iar Xenia, ca o șarpe, a intrat în mașină, iar ei au plecat. Și cum nu vă este rușine, a auzit Vera în spatele ei. Întorcându-se, a văzut o bătrână care încerca din răsputeri să-i arunce o privire dezaprobatoare, sperând să o facă să se simtă rușinată. Părinții, probabil, se răsucesc în mormânt, fără rușine. Când vine vorba de a avea grijă de părinți, nu-i găsești ziua în amiaza mare, dar când e vorba de a împărți moștenirea, sunteți aici, ca și cum ați fi. Tâmpit, a scuipat bătrâna pe asfalt și a plecat, bătând cu bastonul. Vera nu putea să creadă că totul se întâmplă cu ea. A mers la Svelana și a evitat mult să se întoarcă acasă, fie din frică, fie pentru că nu se mai simțea acasă acolo. Ei bine, destul, a spus Vera către Svelana, care cu mâinile tremurând îngrijea zgârieturile și vânătăile. Svelana a întors privirea de la Vera cu vinovăție,
Apoi a întrebat: și ce să facem acum? Nimic, m-am săturat. Te-am ascultat, proastă, pe capul meu. M-am săturat de Xenia și de copilul ei. Mă duc să-mi adun lucrurile. Nu vreau să mai rămân aici și să mă tem că vine el, vine ea sau vin amândoi. Poate că vei putea să stai la mine, a propus Svelana cu vinovăție. Nu, dacă îmi dai un împrumut, îți voi fi recunoscătoare. Voi închiria ceva pentru o lună, iar apoi vom vedea. Svelana a scos bani din dulap și i-a pus pe masă. Iată, reușesc să economisesc puțin din pensie, știi bine pentru ce. Nu te grăbesc, înțelegi, îți voi da în cel mai scurt timp. Vera a promis că va returna banii și a cerut Svelanei să o însoțească. Nu se mai simțea în siguranță în acea casă, iar groaza nu o părăsea nici măcar o clipă. În oraș, Vera a închiriat un apartament cu o cameră și imediat a început să caute un loc de muncă. Din păcate, anunțurile căutau doar curieri și agenți imobiliari, iar alegând între cele două rele, Vera a ales pe cel din urmă. Prima zi de muncă a fost foarte tensionată pentru Vera, un coleg deja experimentat nu-i lua ochii de pe ea, iar la scurt timp după începutul programului, sub pretextul de a-i arăta esența muncilor, a luat-o cu el la o vizionare a unui apartament. Tânărul se numea Dima, deși a lăsat o impresie plăcută asupra Verei, ea se ferea de el. O frică față de bărbați se așezase în interiorul ei, iar fiecare cuvânt al lui se părea suspect. De ce ești atât de posomorâtă? Nu-ți place să lucrezi cu mine? A întrebat el deschis. Nu, ce spui? Pur și simplu am acumulat foarte multe probleme și acum nu-mi vine să mă distrez. Împărtășești? A întrebat Dima vesel. Avea un aspect obișnuit, iar Vera se simțea confortabil în conversație cu el. Ce să împărtășesc din probleme? A râs Vera. Dar de ce nu? Nu am avut probleme de mult timp, chiar e plictisitor. Vera i-a povestit pe scurt despre situația cu sora ei, iar Dima, spre surprinderea ei, a ascultat cu atenție și a promis să o ajute. După o lună, Vera a primit prima ei salariu bun. A fost bună datorită lui Dima, căci fără experiența, sugestiile, însoțirile frecvente și alte ajutoare, Vera ar fi câștigat doar câțiva bani. Trebuia să meargă la notar pentru acte, să-și plătească datoria, iar Dima a fost de acord să o însoțească. Poate că nu e nevoie? A încercat ea să-l convingă, temându-se că s-ar putea întâmpla ceva. Nu, nu-i greu. Voi vedea și eu casa. Îți voi spune un preț corect. Dima a insistat, iar Vera a fost de acord. Cu el se simțea mai în siguranță, deși nu-i acorda încredere, nu ca înainte. La notar, Vera a trebuit să plătească o sumă considerabilă pentru documentele gata, iar când se pregătea să plece, a auzit: când va veni sora dumneavoastră pentru documente? Secretara i-a spus că documentele sunt gata, dar a spus că se află în spital și nu poate să le ridice, dar prezența ei este obligatorie. Notarul și-a amintit de Vera din cauza scandalului și a întrebat dacă s-au împăcat sau încă sunt ca pisica și câinele. Vera a dat din numeri și a ieșit din birou. Nu voia să explice nimic, mai ales după opinia ei greșită, pe care a exprimat-o fără milă în public. De ce ești atât de tristă? A întrebat Dima. Așa, sora pare că este în spital. Atunci hai să mergem la ea, a propus Dima cu o voce veselă, dar imediat s-a schimbat la față, văzând reacția ei. La sora? Nu. Înțeleg. Probabil că nu-i plac deloc, dacă nu vrei să mă prezinți. Înțeleg, nu ai de ce să te placă. Ești frumoasă, iar eu. Nu despre asta vorbesc. Pur și simplu sora mea este puțin instabilă și este însărcinată, așa că poate să arunce cu noroi în toată lumea fără să plătească pentru asta, dar pe ea nu. Nu vreau să-mi stric dispoziția, înțelegi? Hai mai bine să ne oprim la Svelana. Trebuie să-i dau datoria și îți voi arăta și casa. Dima a fost de acord cu un zâmbet, căci acum avea o nouă speranță pentru reciprocitate. Pe tot parcursul drumului, zâmbetul nu i-a dispărut de pe față, iar pentru a nu o presa pe Vera cu întrebări și a nu strica impulsul pozitiv în relații, a dat volumul la maxim pentru a asculta muzică frumoasă și romantică. Oh, tocmai voiam să te sun, iar tu ai venit singură, a întâmpinat-o Svelana cu bucurie. Iată, am adus banii, îți mulțumesc că m-ai salvat. Nu am putut mai devreme, îmi pare rău, ca părinții. Da, sunt vii și sănătoși, slavă Domnului, a spus Svelana, aruncând o privire la Dima. Hai să ne retragem, trebuie să vorbim. A spus ea Verei cu un ton aproape șoptit și a tras-o departe de urechile lui Dima. Xenia a fost bătută de acest câine zilele trecute. Ce? Vera a palidit. Nu a murit, este în spital. A fost lovită în burtă, nenorocit.
Copilul a murit. Poate că a fost mai bine așa, a spus Svelana, făcând un gest cu mâna. Adică cum? De ce nu mi-ai spus? Abia acum am aflat, acum o oră. O știi pe mătușa Liuba Ivanova? Vera a dat din cap. Ei bine, ea mi-a spus. Lucrează în spital și acum. Spune că toată burta ei este vânătă. Dar el? A fost arestat? Vera s-a uitat speriat pe fereastră. Cine știe? Nu cunosc pe nimeni din poliție. Ce nenorocit! Trebuie să fie ceva. Xenia, desigur, nu este un cadou, dar trebuie să fii un monstru ca să-ți omori propriul copil, chiar dacă nu s-a născut încă. Nu știu ce să-ți sfătuiesc. De la ultima dată, nu-mi vine să mă întorc. Probabil că mă voi duce. Nu am pe nimeni altcineva. Probabil că acum nu mai are chef să se arunce asupra mea. Îți doresc noroc, Vera. Și cine este acesta? Cavaler? Nu, deocamdată doar coleg. Vera a zâmbit. Nu era pregătită pentru o relație serioasă și mai puțin dorea să grăbească evenimentele, care oricum o urmăreau. Dima a inspectat casa și a observat că era bine renovată. Tu ai făcut totul? A întrebat el, examinând fiecare îmbinare a tapetului cu atenție. Vera nu a răspuns, dar din coridor s-au auzit strigăte. De ce ai venit? A sunat vocea Verei cu groază. Dima s-a alarmat și a început să se îndrept spre vocea ei. Am venit după tine. Știam că ești aici. De unde? Vera a fost uimită. Am cerut secretarei notarului să mă anunțe când vii după documente, asta e tot. A fost suficientă o cutie de bomboane și câteva complimente mincinoase pentru această broască, și iată că era gata să se facă pe plac. Dar tu nu ești așa. Ești o Vera specială. Am realizat greșeala mea și am corectat-o. Am înțeles că totul a fost din cauza morții copilului tău, adică al nostru. Te-ai supărat pe mine din cauza asta și a trebuit să încep totul de la zero. Acum Xenia nu va avea copil și vom putea începe totul de la început. Eugen, pleacă. Te rog, pleacă. A început Vera să plângă. Dima stătea la ușă și nu înțelegea. Cine este el? Fostul soț? Voi pleca doar cu tine, a spus Eugen categoric, îndreptându-se spre Vera. Pleacă, ți s-a spus. Dintr-o dată, Eugen a ieșit Dima și, sprijinindu-se de ușă, l-a privit fără frică în ochi. Și acesta cine este? Eugen a făcut o zâmbet strâmb, care o făcea pe Vera să se simtă îngrozită. Vera a tăcut. A început să se îndepărteze cât mai mult de Eugen, iar când el a realizat că era în afara atingerii, bărbații s-au luptat. Cu strigăte, Vera a ieșit din casă și a alergat spre Svelana, sunând la poliție. Ajută-mă repede, a explicat ea în câteva cuvinte situația vecinei speriate, care era deja obosită de tot acest haos. Femeile s-au înarmat cu unelte de grădină, dar când au pășit înăuntru, au realizat că nu le vor fi necesare. Eugen zăcea întins pe podea, iar deasupra lui, ținându-i mâinile, se afla Dima. Femeile au aruncat uneltele din mâini și au început să-l ajute să-l țină, pentru că, după cum s-a dovedit, Eugen avea încă destulă putere. Bravo, nu mă așteptam să faci asta, a spus Vera zâmbind, lăudându-le pe Dima. Poliția se apropia de casă, iar Eugen, între timp, se epuizase, încercând să se elibereze. Amenința pe toată lumea cu legături, răzbunare personală, dar nimeni nu asculta delirul unui nebun. Cândva m-am ocupat de arte marțiale și am avut succes în acest domeniu, s-a lăudat Dima, întâlnind în ochii Verei admirația, asemănătoare cu o mică scânteie, din care el a decis să dezvolte o flacără în viitor. Și a reușit. De fapt, i-a luat câteva luni. Eugen a fost dus la un spital de psihiatrie, unde a devenit pacientul preferat al multor femei din personalul medical. Acolo, în spatele zidurilor de piatră și a gratiilor de fier, agresivitatea lui a murit, iar el a putut să se arate în fața, deși puținelor, femei în toată splendoarea sa.